Salutare la un episod de Gran Turismo Sport. Acest video îl vom face singuri, dar înainte să începeți, nu uitați să apăsați pe butonul de like, share și subscribe, m-ar ajuta foarte mult și aș aprecia foarte mult. Nu uitați de giveaway și de giveaway care îl fac. Pașii sunt în descriere. Giveaway este cu 5 cai pericouri pe GTA, care sunt undeva în jur de 7.5 milioane, din câte țin eu minte, poate chiar mai mult, poate chiar mai puțin. Deci pentru cine nu are bani pe GTA, intrați în giveaway și aveți o șansă foarte mare să intrați, pentru că nimeni nu a intrat până acum în giveaway. Și pe data de 25 se revenică cine a câștigat. Deci pașii în descriere, urmăriți pașii, like, subscribe și în comentarii vedeți în descriere ce aveți de scris. Cum am zis, subscribe-ul m-ar ajuta, doamne, că nu știu să vorbesc, m-ar ajuta foarte mult. La fel cu butonul de like apăsat frumos acolo de decor. Acum hai să începem, că am mult vorbit. Da, hai, intrăm în intro și în cursă. Hai, let's go! 3, 2, 1, let's go! Nu, bun, hai că am intrat și noi în cursă. Let's go! Joc cu volan și pedale. De 150 dacă nu știați până acum. Dăm frumos în fața. De aici lăsăm și punem frână. Da, bun, ce să vă povestesc eu vouă? N-am nicio idee. Sper că mă aud bine acum, dacă m-am auzit până acum bine. Da, bun, let's go. Nu uitați, mâine fac live cu Minecraft și batem dragonul. Avem enderaiurile necesare, Andu mai are și niște ender pearl-uri, eu nu am nevoie. Și dacă o să trească să mai strângem ceva, o să intrăm direct acolo. O să caut și să văd cum pot să pun subscriber count. Și cred că o să încep la un moment dat un live etern, bine, nici că poate pentru 2 zile. O să fie un live de T-Series, PewDiePie vs T-Series. Și da. O să fac și un ghid la mapa asta pentru cei care au Gran Turismo și nu înțeleg cum eu fac un N500 așa bine. O să dau și camera asta, na, bun. Deci de la început trebuie să strângem cât mai multă viteză pentru curbă. Adică bine, curba nu o să rămână așa multă viteză, dar o să trească. După ce vedeți semnul ăsta cu 100 și 200, deci la 200 lăsați accelerația și la 100 începe să puneți frână. Ușor, nu la maxim, pentru că la maxim nu o să ajungă unde trebuie. Ușor, și dacă vedeți că o să se bage în perete, aveți drumul care e 4 linii, să aveți drumul să puteți frâna. No, bun, aici nici nu trebuie să punem frână, ar fi recomandat să mergem pe prima linie, să luăm curba mai repede. Așa, aici doar la 100 punem puțină frână și după aia, când intrăm în curba asta, cum ar fi, putem să începem să accelerăm ușor. Bun. Dacă jucați pe manual, ar fi recomandat să ținem în a 4-a în curbe sau în a 3-a, depinde ce curbă. De exemplu, asta din față să ținem în a 3-a. Ușor, vedeți, nici la jumate și acum maxim. Schimbăm. Schimbăm. Acum în față nici nu mai avem treabă. Așa, și aici, cum am zis, la 100 lăsați puțin frâna, o ducem în a 4-a, în curba asta aparent,
Așa, și după cum vedeți suntem pe locul 9 în al 5-lea lap. Ar fi fain să ajungem pe locul 6 în lap-ul ăsta și cred că asta o să și facem. Să vedem acum. Hai fac slipstream. Am observat, nu de mult, am observat că există slipstream și în viața reală. Am crezut că e o chestie care a inventat-o jocurile. Dar când am cumpărat jocul și, bine, când m-am reapucat de joc, când mi l-am cumpărat, cred că în 2019, când m-am reapucat, am văzut că acolo este slipstream real, este o setare real. Și mi-am gândit, deci există slipstream și în viața reală și, na. Pentru cine nu știa, acum vorbesc degeaba, că, da. Dacă ați ajuns atât de departe, lăsați un comentariu cu hashtag Gran Turismo. Așa. Bun. Hai că avem un Huracan în față și după aia un McLaren. Bun. Punem frână, hai de viața mea, să încercăm să nu ne bușim, ca să ne dea mai mulți bani. S-a dus și McLaren-ul. Nu uitați de apăsați pe buton de like, subscribe și buton de share pentru prietenii voștri, dacă vor ei să intre în giveaway, să dați și voi un share să vadă și ei. Nu uitați, pașii la giveaway sunt în descriere. Nu știu de ce o zic asta de multe ori, nu am ce să vă povestesc. Mașina care conduc acum, am lucrat un pic la ea. E un Porsche 911 GT3 RS, după cum vedeți acolo pe numărul de matriculare. Așa. După cum vedeți, mașina asta am făcut-o special, stați așa. Am făcut-o special pentru cursa asta. Și are un număr. Nu știu de cât are numărul ăla. Nu cred că eu l-am pus. Hai că am ajuns la locul 3. Asta e Ferrari Enzo, care arată de fapt ca și un Pagani Huayra, dacă vă uitați așa. No, serios. Cursa strânsă între mine și Ferrari-ul ăsta. Ferrari-ul ăsta pot să-l întreg numai în curbă, altfel n-am cum. S-a dat și clean race-ul. Cred. Să sperăm că nu. Doamne ajută. S-a dus. Sau? Da.
fac și un ghid. Acum după cursa asta, acum vreau să fac un mic tutorial. Na bun, ne vedem la început. După cum vedeți, am la 315.000 și 6.930 XP. Na bun, ne vedem la tutorial. Na bun, suntem aici, hai să începem tutorialul. Eu o să vă învăț cum să faceți bani și XP prin acest joc. Deci o să intrăm la campaign și o să intrăm la GT League. Deci aici e locul unde facem mulți bani, indiferent de level. Bun, de aici, dacă sunteți sub level 20, intrați aici. Dacă sunteți level 20 sau mai mult, o să vă arăt imediat. Dați skip aici pentru level 20 plus. Bun, acum noi o să facem cursa asta. Pentru cursa asta depinde cât de mult skill aveți. De exemplu, dacă aveți mai puțin skill, faceți cu Fordul și donați cât de mult puteți până la N300. Dacă sunteți cu mai mult skill, puteți să luați Alpina 110-le. E o mașină bună, o să vă arăt imediat lingurile pe ambele. Deci o să luăm Fordul. Aici avem inamicii, fast forward acolo unde vă arăt setările. No, bun, suntem la setări. Astea sunt tuning-urile mele. Pentru că dacă dau asta, de fapt stai că pot să-i dau level up. Cât timp puțin la N300, vedeți? Trebuie să rămână la N300. Sau putem să dăm mai mult, dar nu o să ne dea mai mulți bani. Eu o să țin la N300 deocamdată. Deci astea sunt tuning-urile. Am Sport Soft, că nu pot să-i dau Racing Super Soft. Așa, și la ultima, aici nu știu, pentru mine, vreau să fac max speed, să fie la maxim. Na bun, pentru mine asta o să fie cu aia, care v-am arătat-o mai devreme, cu care îți trebuie un pic de skill. Poate ori cât am eu, ori puțin mai puțin, ori puțin mai mult. Dăm race entry și mergem cu mașina asta. Cred că avem aceeași inamici. Fast forward din nou la setări. V-am arătat de fapt, dacă vedeți în dreapta sus deja. Deci acolo avem maxim power up și minim ăla weight reduction ratio ceva. Ăla le avem la minim, ca să avem cât mai puțină greutate. Scuzați pe un background, nu știu de ce l-au apucat. Așa. După aia avem la power up, îl avem la maxim cât timp mă ține la N100. Și acolo unde v-am arătat unde vreau eu să-l țin la maxim, ăla e la fel, tot la maxim. Deci ăla setările. Acum nu știu de ce v-am arătat direct, dar vă arăt în dreapta sus. Bun. Mai ultimul loc care mai trebuie să ne întrecem, deși nu știu dacă pot să-l fac până la finish. Da, după cum vedeți, n-am putut să iau locul 1 cu mașina asta. Dacă Ford vă garantez că pot să le iau și înainte de Lab 6.
Aia e, măcar am făcut clean race și am făcut cu o mașină mai proastă. Bun. Bun, revenim în meniu. Bun, acum pentru level 20, de aici, tot de la GT League, o să mergem la Professional League și o să mergem la Premium Sports Lounge. La prima cursă Race Entry, cea mai bună mașină, am văzut că mulți youtuberi care au făcut tutoriale din astea au folosit 911 GT3 RS 991 din 2016. Eu am pus-o la N500 ca să ne dea mai mulți bani și am pus-o cât de mult am putut. Acum hai să vă arăt și setările. Cursa durează 12 minute, am făcut-o la început, deci nu mai are rost să fac încă o dată, pentru că după aia dura chiar deja prea mult episodul. Bun, aici aveți setările mele, astea sunt la maxim setate, dar chestiile care nu pot să fie nu, asta e la minim. Bun, și asta e la maximum care duce N500, că după aia vedeți se transformă în N600, eu vreau să țin la N500. Bun. Racing Super Soft, ambele. După aia, jos de tot, avem fully customized, așa. Eu o să schimb acum, pentru că tocmai am văzut că dacă am prea mare nu o să aibă așa bună accelerație. Așa că după cum vedeți în stânga jos, acolo aveți stațurile. O să pun cumva să fie la fel. Uite, așa. La 280 o țin eu. Acum. Și acum prinde și mai repede decât prindea la 400, ia 280. Da, nu cu mult. Hai să vedem la cât se transformă nou, că după aia nu mai schimb. Ok. La 320 e foarte bună. După cum vedeți, are max speed-ul mai mare și acceleration nu cred că e cel mai mare care poți să-l iei. Hai să vedem. Da, e cel mai mare. Deci setările astea sunt chiar printre cele mai bune. Trebuie să fie accelerația la 6.9 și max speed-ul la 9.10 la 9.0. Bun, cred că am ajuns la sfârșitul episodului. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe, giveaway-ul în descriere, nu uitați. Toate chestiile sunt la episodul de Minecraft ca să pot să le țin pe toate la fel și așa. Bun, da, ce să vă mai zic eu vouă? Nimic. Păi că o dată face cu acest episod, nu uitați să dați de like și subscribe, m-ar ajuta chiar foarte mult. Nu uitați, nu e foarte greu. Adică contentul meu e destul de bun. Nu e greu să apăsați pe butonul de subscribe și de like. Nu vă oblig, doar zic. Am un content bun, dacă v-a plăcut episodul acesta, cred că o să vă placă și următoarele. Nu uitați, mâine, adică duminică, o să postez un episod cu... Nu o să postez un episod, o să fac un live cu Minecraft în care batem dragonul, înfrângem dragonul, da. Da, să vă văd majoritatea să vă văd prezență, să fac cu Andu și poate încă cineva sau mai mulți prieteni, acum nu știu. Da, ne vedem data viitoare. Hai, salut!